să ne jucăm un joc cu shawarma. M-am jucat cu Ionuț de foarte multe ori și suntem foarte pricepuți la jocul ăsta. Și începem să ne jucăm. Să văd care-i. Ăsta-i. Ionuț intră pe mine. Bine. Ia să joc cu mine și ne jucăm. E horror. Horror, dar nu prea e horror. Da. Pentru voi zic. Vă pare straniu? Nu. Ionuț vorbește mai tare să te aud de abonați. Asta nu... Au zis, nu e precis că e mult. Eu m-am căcat pe mine când s-a ridicat ăla și... Ne-a prins bunul. Da, mi-a prins bunicul lui tatăl strict. Aici. Unde? Aici. Stai că nu... Aici, hai repede! Intră, da, acolo! Sper că a intrat. A intrat? Cred, a intrat. Desigur, a intrat. Dacă nu a intrat, închid videoclipul. Hai că am glumit. Așa. Mergem și ascultăm. Sper că așa și începem. Bună. Bă! Aha. Good. Bă, dar tu unde ești? Unde-s tu? Oh, nu, suntem singuri. Stați, revenim înapoi. Da. Am revenit și acum ne jucăm. Iar hai că Ionuț. Așteptă, hai aici. Nu aici. Hai, vino. Te rog. Nu prea te-am văzut pe tine. Da live cumva? Dacă ai dai live, eu o să închei. Ia să văd. Stai că mi apare Roblox. Da, suntem. O să pun ăsta aici. Nu m-am teleportat? Stai mă, că vin și eu. Da, unde-s eu? Bă, eu nu. Fă-le, Bă, what? O dispărut. Bă, ui. Și închide. Deschidem cum? Ai deschis becul? Da, bă. Nu l-ai deschis. Acum ai deschis? Da, uite. La mine nu. Că la tati. Bă, dau cu capul. Eu nu văd pe nimeni. Da, ales care dau cu capul. La mine trebuie să se facă mai pici. Da, am citit, bla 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 bla, am citit. Bă, avem carne? Nu? De ce nu merge? Să văd la mine. Eu stau aici, ca lumea. Ia, mă uit pe cameră. Ia. One shawarma, please. Nu văd nimic. Nicio. Yes, one shawarma. All right, that will be 150. 150.
For both of us. Bă, You close the window, doare-mi but you stay inside. Mă, hai să vedem să-l și abonați. Uitați, We abonați. never leave. Uitați, uitați. Hello, what would you like to order? Închide-i. Răcuț, închide-i. Și ascunde-te aici, ascunde-te aici. Dacă vine Ambelito. Da. Nu să-mi zici. Oh my. Tu. Nu eu. E frică. Vă abonați, voi vedeți? Nu eu. Nu eu abonați. Nu eu. Ei, încă că nu este Ce nimeni. m-am speriat. Deschide înapoi. Nu, uite, Hey, give me one shawarma, big one. Hello, shawarma. M-am speriat de m-am gândit pe mine. Why? Și eu, Yeah, bă. about that I don't have any money at all. Bă, Can you make one? nu mă chiar. I'm starving. I'll pay you next time. I swear. Bun. Și m-am speriat de ăla, Doamne. Tu ai văzut, făcea sunete. Da. Aproape era să fac pișul în parbă. Bă, nu mai vorbi așa, că abonați aud. Bă, ce bine că... A, stai, dau eu. Nu merge. Gata. Acum merge. Vezi că se vede? Hai mă, cu omul ăsta trebuie să aștepte mult. Gata mă cu muzica. Așa, bă, eu nu. Here you go, bă, here you go. Deci, hei! Ești ceva și tu, mă scutură acolo? Nu vedeți și voi abonați? Eu nu mă uit, abonați, eu nu mă uit. Uitați ce acolo! Bă, uite! Vedeți? Bă! Eu nu știu dacă o să mai fac așa episodul, că mă cap pe mine. Nu! Bă, uite! E frică. Ce mie? Mai bine îi dădeam shawarma. Da! Rău. Bă! Nu pot! Hai să uităm. Ce zici, tu te duci afară? Te duci afară? Vino cu mine! Nu, că mi-e frică, eu stau așa. Vino cu mine! Eu stau pe cameră. Acum se vede. Acum că mi-e la frică. Va bine! Ce frică a fost? Mi-e frică, băi! Nu mai vine nimeni. Hai, bă! Plăciți? Hai, Silviu! Hai! Bă, du-te tu, mi-e Hai frică. cu mine! Mă cap pe mine, băi. A puțin frică de jocul ăsta. Da. Hai! Abonații mei, dacă mă duc, trebuie să strângem 1000 de like-uri. Da, hai cu da, hai! Mergem? Mergem sau nu? Hai cu da! Haide, hai! Deschide. Nu merge. Nu merge, m-am încuiat. Încuiat! M-am încuiat. Everything in order. Hai să Spot the stranger! Come on, let's go! E acolo. Magical
place it is. Meet up. Да. И куплю себе. Congratulations. Our friendly puppy. Stai aici. Бананы, абрикосы, Congratulations. Bă, Pal. кокосы, лимоны, яблоки, виноград. ce ai acolo? Магазине Vedeți și voi acolo? Da, uite, mă. Vedeți? Vedeți? Uite. Ce acolo? Congratulations. You've finally been accepted for the night shift at the roadside shawarma stand. The shift usually goes by quietly, but sometimes you must strictly follow certain rules to keep everything in order. Rule 1. If a visitor with a wide smile comes in, silently hand him a can of soda. In return, he will give you a damp, wriggling bundle. Place it under the counter and never unwrap it. Rule 2. Every Friday, around 2 a.m., a driverless car will stop in front of the stand. This is an inspection. Spera. Bro, nu se termină. Bro. Și suntem blocați aici. Știi ce facem? Pentru că trebuie să încheiem videoclipul. Ăsta a fost videoclipul nostru. Sper că v-a plăcut. Cu moartea asta. Uite ce am făcut. Da. Hai. Și cred că mâine o să postez un videoclip nou. Pa! Bagă-i mă.